De la această oră pe Exclusiv TV veți vedea ședința integrală a Consiliului Local din Onești, județul Bacău. Vizionare plăcută! A 10-a 2023 a președintelui Consiliului Județean Bacău, comunicată în termen prevăzut de lege. La ședință, din totalul de 36 de consilieri județeni în funcție, sunt prezenți 32, că văd că a ajuns și domnul, da? 32 în sală și 2, 3? 35. 35 de consilieri județeni. Având în vedere proiectul ordine de zi, am invitat și managerul interimar al Spitalului Județean de Urgență, apoi președintele Consiliului de Administrație a Aeroportului Internațional, pe domnul colonel Ovidiu Vasile Cărășel, inspectorul șef Inspectoratul pentru Situații de Urgență, și de asemenea participă și directorii și șefii de direcția aparatului de specialitate din cadrul Consiliului Județean. Pentru ședința de azi, proiectul ordinii de zi este următorul. Aprobarea procesului verbal a ședinței extraordinare din data de 10-a 10-a 2023. 2. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al județului Bacău pe anul 2023. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 3-2023 al județului Bacău. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice, faza DALI, și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, lucrări de intervenții, eficientizare energetică, reabilitare și modernizare clădirei Vivariu Bacău. 5. Proiect de hotărâre pentru modificarea anexelor 1 și 2 la hotărârea Consiliului Județean numărul 137/2023 pentru aprobarea organigramei și a statului de funcții la Filarmonica Mihai Jora Bacău. Proiect de hotărâre privind pentru modificarea hotărârii Consiliului Județean Bacău numărul 78/2019 privind stabilirea salariilor de bază pentru personalul din aparatul de specialitate a Consiliului Județean Bacău și din instituțiile și serviciile publice aflate în subordinea acestuia, cu modificările ulterioare. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind acordarea de stimulente financiare sportivilor din județul Bacău care au obținut rezultate deosebite la competițiile internaționale și naționale oficiale, precum și a antrenorilor care s-au ocupat de pregătirea acestora. 8. Proiect de hotărâre privind acordarea mandatului special a reprezentantului legal al județului Bacău în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, convocată în data de 06 noiembrie 2023. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului special a reprezentantului legal al județului Bacău în adunarea generală ordinară a acționarilor SECE Compania Regională de Apă Bacău, ESA, convocată în data de 06.11.01. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții în locuire conducta aducțiunii DN400 în zona canalului de fugă în orașul Buhu, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind asocierea județului Bacău cu municipiul Moinești și comuna Poduri în vederea finanțării și realizării în comun a unor lucrări de reabilitare și modernizare a drumului comunal care face legătura DG117 cu DN2G, comuna Poduri, din intersecția DG117 cu DC Poduri Rusăiești până în municipiul Moinești, strada prelungirea Mihai Eminescu, intersecția DN2G. 12. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei 2 la hotărârea Consiliului Județean numărul 119/2022 privind aprobarea organigramei și a statului de funcții și regulamentului de organizare și funcționare la Spitalul Județean de Urgență Bacău, cu modificările ulterioare. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli a Regia Autonome a Aeroportului Internațional George Enescu Bacău pe anul 2023. 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de măsuri și acțiuni al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Major Constantin Iene al județului Bacău pentru anul 2023. 15. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Județean Bacău numărul 43/2023
privind asocierea județului Bacău cu municipiul Onești și Spitalul Municipal Sfântul Ierarh Dr. Luca Onești în vederea achiziționării unui sistem angiograf monoplan cardiovascular cu modificările ulterioare. 16. Proiect de hotărâre privind aprobarea protocolului de colaborare dintre județul Bacău și DDMA SRL în vederea amenajării și punerii în valoare a imobilului Casa Vasile Alexandrii, situată în municipiul Bacău, strada George Apostol, numărul 9. 17. Proiect de hotărâre privind modificarea anexurilor numărul 1 și numărul 2 la hotărârea Consiliului Județean numărul 293/2022 privind aprobarea organigramei și a statului de funcție la ansamblu folcloric Busuiocu Bacău cu modificările ulterioare. 18. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice, faza DALIA, indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, desființare, magazie Vivariu. 19. Informare asupra eficienței serviciului polițienesc în asigurarea climatului de siguranță publică pe primele 6 luni ale anului 2023. Supun la vot proiectul ordinii de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă și abțineri. Eu nu o să am imaginea de pe... Poate mă anunțați când se termină de votat. În unanimitate, proiectul ordinii de zi a fost aprobat. De asemenea, în conformitate cu prevederile articolului 135, aliniatul 8 din codul administrativ, cu modificările și completările ulterioare, propun suplimentarea ordinii de zi cu următorul punct. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei 4 la hotărârea Consiliului Județean numărul 213 din 2018 privind aprobarea organigramei și a statului de funcții pentru aparatul de specialitate a Consiliului Județean, precum și a unor instituții publice aflate în subordinea Consiliului Județean cu modificările ulterioare. Pentru acest proiect, urgența este motivată de faptul că Școala Populară de Arte și Meserii Ion Ghelu de Stelnica, prin adresa numărul 551 din 2023 și 556/2023, ne-a solicitat modificarea statului de funcții ca urmare a promovării unui salariat a examenului de promovare în grad profesional în data de 18.10.2023, față de prevederile articolului 97, aliniatul 1 din hotărârea de guvern 1336/2022, cu modificările și completările ulterioare, potrivit cărora încadrarea noua funcției ca urmare a promovării examenului de promovare se face începând cu prima zi a lunii următoare celei în care a avut loc promovarea. Astfel se impune adoptarea în regim de urgență a proiectului de hotărâre. Supun la vot suplimentarea ordinii de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. 3 voturi online pentru. Vă mulțumesc. Suplimentarea ordinii de zi a fost aprobată în unanimitate. La punctul 1 de pe ordinea de zi, am să dau cuvântul doamnei secretar general. Vă rog. Vă mulțumesc, domnule președinte. Potrivit prevederilor codului administrativ, cu modificările și completările ulterioare, la începutul fiecărei ședințe, secretarul general al Unității Administrativ-Teritoriale supune spre aprobare procesul verbal al ședinței anterioare. Având în vedere prevederile menționate, supunem spre aprobare procesul verbal al ședinței extraordinare convocată de îndată, din data de 10 octombrie 2023. Supun la vot procesul verbal. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? 2 voturi pentru online. A ieșit doamna Filip. Da, probabil n-a participat. A ieșit din sesiune. Procesul verbal a fost aprobat. În continuare, am să dau cuvântul doamnei secretar general pentru a citi ceea ce înseamnă conflictul de interese. Mulțumesc, domnule președinte. Consilierul județean, aflat în una dintre situațiile de conflict de interese, are obligația să anunțe la începutul fiecărei ședințe interesul personal pe care îl are la adoptarea hotărârii respective. Ulterior anunțării interesului personal, consilierul județean nu mai este luat în calcul pentru cuvorumul necesar adoptării hotărârii Consiliului cu privire la care acesta și-a anunțat interesul și nu are drept de vot la adoptarea acestei hotărâri. Deci dacă sunt
Vă rog. La punctul 7 nu particip. Punctul 7. Vă rog, Gavriliu, Adrian Gavriliu și doamna Poșa, la punctul 7. Domnul consilier, la punctul 5. Domnul Pravăț? La punctul 2 și la punctul 5. Mai sunt? Nu. Mulțumesc. Deci s-a notat, să recapitulăm, dar s-a notat... La proiectul de la punctul 2 de pe ordinea de zi, domnul Pravăț, la punctul 5, domnul Izvoranu și domnul consilier Pravăț, la punctul 7, domnul consilier Gavriliu și doamna Poșa. În regulă? Bun, trecem la punctul 2 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al județului Bacău pe anul 2023. Dacă nu sunt intervenții din sală, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 3 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 3 2023 a județului Bacău. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost adoptat în unanimitate. Trecem la punctul 4 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice, faza DALI și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, lucrări de intervenție, eficientizare energetică, reabilitare și modernizare clădire Vivariu Bacău. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Da, proiectul de hotărâre online? Da, a votat domnul Vreme, 3 voturi pentru. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. N-aș vrea să trec eu peste acest proiect fără să aduc... Chiar să apreciez activitatea colegilor care au muncit la acest proiect. Se lucrează de ceva timp și mă bucur că, odată cu aprobarea indicatorilor tehnico-economici, putem depune acest proiect pentru a fi reabilitată și clădirea Vivariu. Și să știți că n-a fost o muncă ușoară, pentru că acolo, la fel ca și la Casa Vasile Alexandrii, este un monument de patrimoniu și atunci, evident că pentru a găsi specialiste este extrem, extrem de greu. De asta vreau să-i felicit și chiar să le mulțumesc public. Trecem la punctul 5 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea anexelor 1 și 2 la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 137/2023 privind aprobarea organigramei și a statului de funcții la Filarmonica Mihail Jora Bacău. Dacă aveți o intervenție, domnul consilier, vă rog. O intervenție, domnul președinte, dacă îmi dați voie. Susținem acest proiect, este binevenit. Vreau să fac o rugăminte către Filarmonica Mihail Jora. Înainte aș vrea să felicit la Orchestra Filarmonicii Mihail Jora pentru prezența la Festivalul George Enescu de la București, o prezență de excepție, o orchestră de profesioniști și eu sunt mândru că avem așa orchestră în municipiul Bacău, care este o orchestră de top la nivel național, cu dirijor Ovidiu Bălan, recunoscut și la nivel internațional, ca de altfel și Orchestra Filarmonicii. Ce vreau să vă propun, să având în vedere că prin organigramă înființăm acest post de secretar de marketing,
Aș vrea, la rugămintea iubitorilor a muzicii filarmonice din Bacău, din județ, chiar din Comănești m-am întâlnit, vin la concerte la Bacău și nu ajung în județ. Și asta ar fi rugămintea. Sunt iubitori și atunci această funcție, această persoană care va ruca funcția de secretar, să se ocupe pentru a organiza asemenea evenimente și în orașele din județul Bacău, pentru că avem cu ce ne mândri cu această orchestră și iubitorii de muzică din județ să beneficieze de filarmonica, de orchestra filarmonice din Bacău. Aceasta este rugămintea pe care o transmit și cred că este o rugăminte care se poate realiza. Vă mulțumesc! Mulțumesc pentru intervenție! Domnul director al filarmonicii din Bacău este în sală. Sigur a reținut propunerea noastră. Să știți că noi intrăm în reparație cu filarmonica, intrăm cu Ateneul în reparație, așa că vă rog să nu mă întrerup. Da. Vă rog să, haideți să nu vorbim concomitent, că eu am ascultat cu atenție ce a spus. Și vom fi chiar nevoiți să se concerteze și în altă parte. Așa că o să facem de așa natură încât să avem concerte în toate zonele unde se poate concerta. Și dacă ați văzut, filarmonica este destul de flexibilă. S-a concertat da. în fața Palatului Administrativ și chiar a fost de succes. Eu sunt foarte mulțumit de activitatea de acolo și sper că odată cu execuția reparațiilor de la Ateneu să ne regăsim cu toții în sala de concerte într-un cadru mult mai primitor decât este acum și dânsi să-și desfășoare activitatea într-un cadru extrem de propice pentru activitatea lor culturală. Da. Bine, mulțumesc frumos de... Da? Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Trei voturi online pentru. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 6 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Județean numărul 78 per 2019 privind stabilirea salariilor de bază pentru personalul din aparatul de specialitate a Consiliului Județean Bacău și din instituțiile și serviciile publice aflate în subordinea acestuia cu modificările ulterioare. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Cu plăcere, domnul director. Trei voturi pentru online. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 7 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind acordarea de stimulente financiare sportivilor din județul Bacău care au obținut rezultate deosebite la competițiile internaționale și naționale oficiale, precum și a antrenorilor care s-au ocupat de pregătirea acestora. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă și abțineri, dacă sunt. Trei voturi pentru online. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 8 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind acordarea mandatului special a reprezentantului legal al județului Bacău în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, convocată în data de 06 noiembrie 2023. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru?
Voturi împotrivă? Abțineri? 4 abțineri. Avem 2 voturi pentru și o abținere. 5 abțineri. Vă mulțumesc. Proiectul a fost aprobat. Trecem la punctul 9 de pe ordinea de zi. Stabilirea mandatului special a reprezentantului legal al județului Bacău în adunare generală ordinară a acționarilor SECE Crabie SA Bacău, convocată în data de 06.11.2023, ora 1. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Ok, vă dau cuvântul. Dar am început procesul de vot. O să votez, dar eu cred că în referitor la stabilirea acestui mandat, am înțeles că ei vor prin acest mandat noi dăm posibilitatea să achiziționeze și servicii juridice, din câte am înțeles eu. Am înțeles bine? Păi, da. Domnule președinte, dragi colegi, dacă ne uităm, în ultimul timp, guvernul a strâns destul de mult funga și chiar a venit cu o hotărâre prin care a limitat foarte mult cheltuielile, inclusiv în administrația locală și așa mai departe. Bine, poate nu-i vorba privitor la acest lucru, adică să fie interzis asemenea cheltuială, dar eu spun așa, când guvernul strânge funga, este un semnal pentru toți că trebuie să strângem funga și noi. De-aia eu nu sunt de acord atâta timp cât ei iau serviciul juridic. Nu sunt de acord ca să fie achiziționate din probabil mediul privat aceste servicii. Eu cred că pot să fie reprezentați de oameni care sunt angajați în compania regională de apă și din care cred eu că sunt specialiști pe domnul ăsta. Mulțumesc! O să votez împotrivă. Da. O să repet votul, că nu v-am auzit. Deci vă rog să... Cine este pentru? Voturi împotrivă? 5. Abțineri. Mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost aprobat. Am să vă răspund și noastră, am vrut să țin să... Este adevărat că nu doar guvernul strânge cureaua, dar există riscul la o companie care, în care noi suntem acționari minoritari și municipiul Bacău este acționar majoritar, în care se finanțează nu de către Consiliul Județean, deci se finanțează din ce produc, sunt independenți financiar, nu cred că intră în categoria celor spuse dumneavoastră. Am vrut doar să fac o simplă remarcă, dar există riscul că atunci când se pierde un proces să fie mai mare paguba decât de a te apăra cum trebuie, mai ales când ești, dacă nu mă înșel, cred că atacat chiar de acționarul majoritar, care, acum o săptămână, a pus pe ordinea de zi achiziționarea de servicii juridice. Și nu fac o comparație, dar nu comparăm un jurist din cadrul serviciului, ce au, acolo, cred că un singur jurist la companie, cu o armată de juriști de la primărie. Dar și dânsii au cerut același lucru. Ca atare, trebuie să avem aceeași proporție în apărare. Tocmai de asta propunerea a fost să nu, atât, având în vedere că nu ne afectează fondurile Consiliului Județean, managerul de acolo este manager și are autoritatea împreună cu Consiliul de Administrație, să le susținem propunerea, tocmai pentru a fi în același corespondent cu cei care, care au atacat decizia crabului. Ca atare, proiectul de hotărâre a fost aprobat.
Vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Da, vă rog să nu vorbiți peste domnul consilier Boca. Mulțumesc, domnule președinte. Știu că partidul la putere în țara asta a votat acolo împotriva achiziției acestor servicii juridice. Deci, de asta gândeam că și aici o să procedați la fel. Eu am să vă spun un lucru, ca să știți. Una este să afectez fonduri publice și nu partidul, că noi nu suntem majoritari în Consiliul Local, sunt doi consilieri, PSD, dacă considerați că doi e mai mare decât diferența de 19, aveți dreptate. Doi fac mai mult decât 19. Dar partidul majoritar, vă rog stați să-mi termin, partidul majoritar nu este PSD în Consiliul Local. A votat împotrivă acestor fonduri. Mulțumesc. Au conștiința, fiecare are conștiința lui. Știe de ce votează împotrivă și, repet, erau afectate fonduri publice. Ori diferența în partea cealaltă, nu sunt afectate fonduri publice. Asta face diferența. Mulțumesc. Trecem la... Da, domnul, da, ați avut intervenție. Mai doriți să mai discutăm pe marginea acestui subiect? Păi nu, nu. Vreau să fac doar o remarcă. Două remarcă. În primul rând că l-ați spus că îmi răspundeți mie. Să știți că nu mie. A, iar, da, am înțeles, da. Acum, și doi, haideți să recunoaștem. Ați făcut un joc de politruca, aș putea să spun. Aș avea o rugăminte, dacă nu vreți să vă închid telefonul, să folosiți cuvinte decente. Pentru că avem un regulament. Avem un regulament pe care trebuie să-l respectați. Vă rog să vă cereți scuze. Politruc? Eu cred că ați uitat cu cine stați de vorbă. Suntem în cadru oficial? Vă adresați cetățenilor? Mă jigniți? Vă rog să vă cereți scuze. Eu vă rog să vă cereți scuze. Dacă nu vă cereți scuze, conform regulamentului, am să vă scot din ședință. Este un cuvânt jignitor. În ceea ce mă privește pe mine, da. Poate pentru noastră nu. Că sunteți obișnuit. Păi... Bun. Haideți, domnul, ai intervenția domnului Pleșca, vă rog. Domn președinte, bună ziua. Am o întrebare pentru domnul fost ministru. Dumneavoastră în dosarul Microsoft v-ați apărat cu juriștii din minister sau cu un jurist privat? Vă mulțumesc. Răspundeți? Deci eu m-am apărat eu personal în proces, să știți. Iar problema procesului meu personal chiar o puteți vedea pe site-ul Ministerului de Justiție, unde 8 judecători au spus că am procedat corect. Mulțumesc! Mulțumesc și eu pentru... Sunt prompt și bine fundamentat. Da, ok. Trecem la punctul 10 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții înlocuire conducta aducțiune DN400 mm în zona canalului de fugă din orașul Buhuș, județul Bacău. Dacă nu sunt intervenții pe acest proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă. Abțineri. 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat în unanimitate. Trecem la punctul 11 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind asocierea județului Bacău cu municipiul Moinești și comuna Poduri în vederea finanțării și realizării în comuna unor lucrări de reabilitare și modernizare a drumului comunal
care face legătura dintre DG117 și DN2G, Comuna Poduri, din județul DG, din Comuna Poduri, din intersecția DG117 cu DC Poduri Rusăiești, până în municipiul Moinești, strada prelungirea Mihai Eminescu, intersecția DN2G. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 12 de pe ordinea de zi. Se prezintă referatul de aprobare la proiectul de hotărâre privind modificarea anexei 2 la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 119/2022 privind aprobarea organigramei a statului de funcții și a regulamentului de organizare și funcționare Spitalului Județean de Urgență cu modificările ulterioare. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc. Trecem la punctul 13 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli a Regiei Autonomiei Aeroportului Internațional George Ionescu Bacău pe anul 2023. Dacă nu sunt intervenții, vă rog, domnul consilier. Mulțumesc, domnul președinte. Mă folosesc de prezența acestui proiect pe ordinea de zi să vă atrag atenția, să vă amintesc, să semnalez faptul că nici acum pe site-ul aeroportului nu a apărut acel proiect, program, nu știu cum se numesc, Reconnect. În două rânduri, domnul director a promis că îl va pune, încă nu este. Am notat. Mulțumesc. Mulțumesc, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 14 pe ordinea de zi. Se prezintă planul de măsuri și acțiuni al Inspectoratului pentru situații de urgență Maior Constantiniene al județului Bacău pentru anul 2023. Dacă sunt intervenții pe acest proiect? Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc. Trecem la punctul 15 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Județean Bacău numărul 43/2023 privind asocierea județului Bacău cu municipiul Onești și Spitalul Municipal Sfântul Ierar Dr. Luca Onești în vederea achiziționării unui sistem angiograf monoplan cardiovascular cu modificările ulterioare. Înainte de a supune la vot, am să fac un amendament dintr-o eroare. A fost o hotărâre anterioară, nu este angiograf monoplan, ci este biplan. Ca atare am să fac acest amendament, în loc de în vederea achiziționării unui sistem angiograf monoplan cardiovascular cu modificările ulterioare, să apară în titlu achiziționarea unui sistem angiograf biplan cardiovascular cu modificările ulterioare. Acesta este amendamentul. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. Dacă sunt? 3 voturi pentru amendament. Acum amendamentul a fost aprobat. Am să dau citire cu tot cu amendament. Deci supun la vot proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Județean numărul 43/2023 privind asocierea județului Bacău cu municipiul Onești și Spitalul Municipal Sfântul Ierarh Dr. Luca Onești în vederea achiziționării unui sistem angiograf biplan cardiovascular cu modificările ulterioare. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri. 3 voturi pentru online.
Trecem la punctul 16 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea protocolului de colaborare dintre județul Bacău și DDM SRL în vederea amenajării și punerii în valoare a imobilului Casa Vasile Alexandrii, situată în municipiul Bacău, strada George Apostol, numărul 9. Sunt intervenții? Vă rog, domnul Bârzu. Domnul președinte, vreau să vă spun că prin această asociere și protocol de colaborare cu Dedeman, gradul de încredere, deci bă, ca oamenii care m-am întâlnit, sunt bucuroși de această asociere, pentru că încrederea în care o au și în Dedeman, au siguranță că Casa Alexandrii va fi finalizată. Și m-am uitat prin documentație, în documentație spune că ei vor interveni la amenajare, la dotare cu mobilier, la promovare. Am văzut că noi suntem în faza în care este scos la licitație și întrebarea era în caietul de sarcini în ce timp se termină execuția lucrării, ca estimare, că aș vrea, băcăoanii sunt interesați de estimarea acestor lucrări, perioada de finalizare a lucrărilor. Dacă puteți să ne dați un răspuns din caietul de sarcini, în ce perioadă de la terminarea licitației se vor termina lucrările, ca să facem o estimare când băcăoanii vor beneficia de această casă Alexandrie atât de mult așteptată. Vă mulțumesc tare mult. Și mulțumesc și companiei de demand pentru implicare în acest proiect. În primul rând vreau să mulțumesc companiei de demand pentru implicare și disponibilitate. Să știți că noi, Consiliul Județean, aparatul de specialitate, are în spate cam 3 ani de zile de muncă pe această documentație care a fost extrem, extrem de complicată, tocmai pentru faptul că acest imobil se află într-o stare avansată de degradare, așa a fost preluat, iar găsirea unor specialiști din cadrul Ministerului Culturii, care sunt atestați pe Ministerul Culturii, iar trecerea de furcile caudine ale comisiilor de specialitate, vă garantez că n-a făcut decât să ne întârzie foarte mult acest proiect, care poate, de când a fost achiziționat, ar fi trebuit să fie gata. Asta referitor la așteptare. Dar cred că noi, și aici, încă o dată felicit echipa care a fost tenace și într-un final s-a reușit să trecem, să avem avizat acest proiect, această documentație, de fapt. Noi ne aflăm în faza în care trebuie desemnat câștigătorul, într-un timp relativ scurt, fiind aproape o formalitate să anunțăm câștigătorul, dar nu o să pot să fac pentru că aș încălca o deontologie, deci nu se pune problema, doar că avem, sigur avem un executant care se califică pentru această lucrare. Ce face Consiliul Județean? Finanțează integral realizarea acestui proiect. Asta înseamnă că se va realiza proiectare cu execuție tocmai pentru a elimina niște etape intermediare și a fi toți în același loc specialiștii care sunt atestați de Ministerul Culturii și la execuție și la proiectare, să nu avem diferențe. Iar prin atragerea companiei de demand, repet, mulțumesc pentru colaborare și deschidere, vrem să punem în valoare acea zonă. Dacă v-ați uitat în protocolul de colaborare, are minim 2 componente. 1. Dotarea cu mobilier și obiecte de artă în interiorul clădirii. Și în al doilea rând, punerea în valoare a zonei din jurul casei Vasile Alexandrii. Pentru că noi dacă realizăm, dacă ați fost acolo, noi dacă realizăm această casă, devine singulară într-un mod în care nu știu cum am putea noi să o punem
să o punem în valoare altfel decât să amenajăm și spațiul de jur împrejur în așa fel încât să devină atractiv pentru cei care vor să o viziteze. În asta constă colaborarea și, ca să vă răspund și la o întrebare, durata de execuție a contractului este de 3 luni de zile proiectare și 24 de luni execuție. Noi sperăm că se poate realiza mai repede. Dar acestea sunt datele din caietul de sarcini. Ne bucurăm să putem anunța în ceva timp un constructor care va realiza această lucrare. De acolo depinde cât de repede se mobilizează și cât de complicată este lucrarea, pentru că, v-am spus, se află într-o stare avansată de degradare. Dacă răspunsul meu este complet... Mulțumesc, domnul președinte. Deci estimăm prin 2026 să ne apropiem de finalizare. Eu zic că mai devreme. Da, mulțumim. Eu zic că mai devreme de atât. Dar văzând și făcând, știți? Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? 3 voturi pentru online. Vă mulțumesc frumos. Proiectul de hotărâre a fost adoptat în unanimitate. Trecem la punctul 17 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul pentru modificarea anexelor 1 și 2 la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 293/2022 privind aprobarea organigramei și a statului de funcție la ansamblul folcloric Busuiocul Bacău cu modificările ulterioare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Trei voturi pentru online. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat în unanimitate. Trecem la punctul 18 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea documentației tehnico-economice, faza DALI și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții desființare magazie Vivară. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Trei voturi pentru online. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. Trecem la punctul 19 de pe ordinea de zi. Se prezintă informarea asupra eficienței serviciului polițienesc în asigurarea climatului de siguranță publică pe primele 6 luni a anului 2023. Îl avem în sală pe domnul comisar șef Tuluc, comandantul Poliției Municipale. Ca atare îi dau cuvântul. Bine ați venit, vă rog. Domnule președinte, e ok? Da. Stimați consilieri județeni, onorată asistență, permiteți-mă în primul rând să vă transmit mesajul de salut al polițiștilor băcăoani. Numele meu este Adrian Tuluc, sunt comisar șef și sunt președintele Corpului Național al Polițiștilor. Sunt membru NATOP de 15 ani și totodată delegat din partea conducerii inspectoratului în a vă prezenta câteva aspecte ce țin de activitatea Inspectoratului Județean de Poliție Bacău în primele 6 luni ale anului în curs. Convins fiind că starea de siguranță a unui județ reflectă atât din statisticile polițienești, dar și din percepția pe care cetățenii și, mai bine spus, dumneavoastră, ca reprezentanți ai cetățenilor municipiului Bacău, puteți să o acordați, precum și nota bene acestei instituții. Fără a putea evita statisticile, aș dori să mă refer, în primul rând, la principalele cifre statistice și la principalii indicatori pe care Inspectoratul de Poliție Județean Bacău i-a realizat în primele 6 luni ale anului în curs. Desigur, pentru a face acest lucru, ar trebui să punem Bacăul pe harta infracționalității întregii țări și de aceea, legat de principalele aspecte, m-aș referi comparativ la media valorilor înregistrate.
La momentul de față, IPJ Bacău, i-au fost sesizate un număr de... Iertare. ...10.552 de infracțiuni în primele 9 luni ale anului în curs. Cifra statistică fiind cu minus 7% față de perioada similară a anului în curs. La nivel național, starea infracțională în cursul primelor 9 luni a cunoscut o creștere de 2,88%. Județul Bacău se înregistrează printre cele 8 județe care au înregistrat scăderi, însă scăderea cea mai mare a infracționalității la nivelul țării s-a realizat la nivelul județului Bacău. Și aici mă refer la procentul de 6,98%. Au scăzut infracțiunile de natură judiciară, au crescut infracțiunile de natură economică și au scăzut infracțiunile mărunte. Și infracționalitatea stradală a cunoscut o scădere semnificativă. Cea mai mare scădere a infracționalității s-a realizat în mediul rural. Dacă în mediul urban scăderea infracționalității a fost de aproape 2%, în mediul rural a fost undeva la minus 9%. Principalele dificultăți cu care ne-am confruntat, și eu trebuie să vă spun, fiindcă sunt reprezentantul polițiștilor bacăuani și le reprezint interesele în cadrul acestei organizații, sunt legate de resursa umană. La momentul de față, IPJ Bacău înregistrează un deficit de personal de 233 de cadre active, 55 de ofițeri, 174 de agenți și 4 personal contractual. Însă acest deficit nu este cel real, pentru că, așa cum spuneam și în ședințele de ATOP, în anul 2011, IPJ a fost văduvit de ștergerea din statul de funcționare a unui număr de aproape 200 de funcții, funcții care nu s-au mai întors niciodată, iar deficitul real înregistrat la nivelul inspectoratului este mult mai mare. Ca și propunere pe care am realizat-o în ATOP, a fost aceea de a reevalua statul de funcții la nivelul inspectoratului Județean de Poliție Bacău, raportat la nevoia reală de acțiune și de a solicita organelor ierarhii superioare o suplimentare, o alocare sau o identificare de resurse. Spun asta pentru că în mediul rural avem un deficit destul de mare. Spun asta pentru că în mediul rural 55% din efectivele care încadrează aceste posturi au o experiență sub 5 ani, iar 59% sunt navetiști. Știu foarte bine că cele mai multe probleme și cele mai multe reclamații vin dinspre zona rurală, unde singura legătură între populație și poliție a rămas acel Serviciu Național Unic de Urgență 112. Aici înregistrăm oarece probleme, pentru că într-un an de zile, la nivelul unui inspectorat, se înregistrează undeva la aproape 20.000 de apeluri 112, care necesită o intervenție rapidă și care apeluri care, în foarte multe situații, sunt exagerate și presupun un efort maxim al puținelor patrule care acoperă o zonă foarte mare de siguranță publică, de a se deplasa concomitent către aceste sesizări. Am spus-o de fiecare dată ca reprezentant al polițiștilor că toate strategiile, toate bunele intenții se rezumă la capitolul resursă umană. Nu pot ascunde faptul că după perioada 2016, după ce s-a dat curs acestor pensionări, s-a creat cadrul propice ieșirii la pensie a unor specialiști, nu am fost văduviți de oameni foarte buni și foarte experimentați. Nu ascund faptul că sunt deficiențe în activitatea noastră și am și spus-o, cele mai multe dintre acestea în mediul rural. Însă vreau să luați act de faptul că
Județul Bacău s-a situat permanent într-un top al rezultatelor naționale. Vreau să luați act de faptul că în județul Bacău nu sunt acele clanuri, nu sunt acele grupări infracționale, așa cum întâlnim în alte județe, chiar limitrofe, fără a arăta cu degetul, într-o regiune unde știm foarte bine că infracționalitatea judiciară este la cote foarte înalte, în Moldova, în special violența. Și vreau să mai luați act de faptul că ultimele evenimente care au făcut deliciul presei sunt niște evenimente izolate, pe care noi le-am gestionat într-un timp foarte, foarte repede. Mai mult decât atât, municipiul Bacău, și aici pot să mă refer la municipiul Bacău, fiindcă eu de 11 ani sunt șef al Poliției municipiului Bacău, nu este un oraș al clanurilor, nu este un oraș al interlopilor, este un oraș cu grad de siguranță ridicat față de alte municipii reședință din județ, în special din regiunea noastră, Moldova, și așa cu puțini oameni care am avut, am încercat să ne facem treaba. Cineva din ATOP ne spunea că suntem exact ca o echipă de fotbal unde jucăm un 8 și câștigăm cupa. Bine, acum aș vrea să luați și act de faptul că eu sunt un om subiectiv, pentru că sunt reprezentant al Corpul Național al Polițiștilor, reprezint interesele polițiștilor mei și ești normal să le apăr, pentru că o fac de 15 ani în cadrul ATOP-ului, sunt ales președinte de 15 ani și e și normal să-mi apăr oamenii. Acum, convins fiind că aproape fiecare dintre dumneavoastră ar putea avea ceva de spus, și pozitiv și negativ, vreau să acordați o notă bine activităților pe care Inspectoratul de Poliție le-a realizat cu un efort destul de mare în primele 6 luni și, sau mai mult decât atât, în primele 9 luni ale anului în curs. Vă mulțumesc frumos! Vă mulțumesc! Domnule președinte, aș vrea să lăsați-mă să vorbesc, că eu am înțeles, vă ocupă de dacă vă spuneți. Că sunt convins că dumneavoastră sunteți specialist cam în toate domeniile din ce am văzut până acum. N-aveți cum să nu vă pricepeți și la poliție. Vă rog, domnul consilier județean Vremea, să înțeleg că dumneavoastră cereți cuvântul, da? Da, mă spune. Vă rog, spuneți ce aveți de spus. Da, în primul rând. Mă bucur să văd că în județul Bacău infracționalitatea a scăzut. Dar aș vrea să întreb două lucruri punctual, așa. Dacă are vreo statistică referitor la acest trendul infracționalității în Onești, mă interesează Onești, bineînțeles. Și doi, este publică la ora actuală, când vorbim de infracționalitate, e axată, cred că, foarte mult pe drog și drogurile în școli. Și dacă și pe acest subdomeniu ați putea să ne spuneți câteva lucruri. Da, mulțumesc! Domnul comisar șef, vă rog, răspundeți, o să am și eu intervenție, o să-mi rezerv acest drept, tot conduc ședință. Mulțumesc, domnule președinte, am onoarea să vă salut, domnule consilier. Statistic discutând, referindu-mă la oraș, la municipiul Onești, fiindcă înțeleg că dumneavoastră sunt reprezentantul acestei comunități, în special, starea infracțională în primele 9 luni ale anului în curs a cunoscut o scădere semnificativă de la 738 de infracțiuni sesizate la 577, cu minus 161 de infracțiuni sesizate și minus 40 de infracțiuni stradale, de la 174 la 74. Am spus-o statistic discutând, starea infracțională, principalul indicator de apreciere, a cunoscut o scădere semnificativă în municipiul Onești. În municipiul Onești încă avem o nouă comandă, recent o nouă comandă, și aș vrea să luați, sau cel puțin să apreciați faptul că din presa ultimilor luni rezultă foarte clar o intensificare a activităților în municipiul Onești și, în special, rezultate pozitive.
nu numai în municipiul Onești, ci și în cele 18 comune pe care municipiul, Poliția Municipiului Onești le arondează prin cele două secții de poliție rurală, și aici mă refer la secția rurală numărul 3 Onești și la secția rurală numărul 10 Căiuț, unde rezultatele ultimelor activități au fost intens mediatizate. Mulțumesc! Vă pot... Da, mulțumesc! Să știți că am debate Onești și pentru faptul că eu știu foarte bine, trăind acolo, că chiar infracționalitatea este scăzută. În Onești te poți plimba și la 3 dimineața fără frică în orice colț al orașului. Cu toate acestea, a când ai treabă național, există așa o percepție mai când ai treabă, te plimbi. Acea climă destul de... Da, să zicem așa, clasică. Cred că pe acest domeniu, pe acest, și vorbiți la imagine, da? Ar trebui să faceți ceva. Pentru că, la nivel național, chiar să crește că în Onești există o infracționalitate foarte mare. Când mă duc în anumite fete, spun că sunt din Onești. Lucru care este fals. Trebuie umblat la imagine. Eu fac ce pot, dar cred că și un program cu domeniul ăsta, să zicem așa, de reacție. Ați terminat? Mulțumesc frumos! În primul rând, nu mi-amintesc să vă fi dat cuvântul în continuare. Nu mi-amintesc, dar v-am lăsat să vă spuneți punctul de vedere, că dumneavoastră sunteți la o dezbatere publică, cred. Am înțeles punctul dumneavoastră de vedere. Tocmai vă rog să nu mai vorbiți peste mine, că vă tai microfonul. În primul rând vreau să vă spun că m-am înscris la cuvânt și eu ca și dumneavoastră. Dumneavoastră ați venit, ați preluat și ați răspuns dânsul, dar nu mai cerând alte lămuriri, ci doar să faceți considerații personale cum vă plimbați la 3 dimineața prin Onești. Am înțeles. Ca atare vă rog pe viitor, atunci când, ca să ne respectăm reciproc, cereți cuvântul, vi-l dau, ați văzut că n-am oprit pe nimeni, dar haideți să nu... să transformăm această ședință într-o dezbatere care nu se va termina niciodată. Pentru că sunt și oameni care mai au și treabă, nu doar să stea să audă. Și plus că mai avem ceva interesant și sigur veți interveni și dumneavoastră. Mulțumesc! Nu vă mai dau cuvântul, haideți să facem, pentru că am zis că tăiați microfonul. Am zis că m-am înscris la cuvânt. Dar lăsați-l să audă. Da. Deci, domnul comisar șef, eu vă mulțumesc pentru faptul că ați onorat invitația noastră. Aș vrea să vă spun, am analizat ceea ce a spus dumneavoastră și să știți că nu este ușor să fii polițist. Cred că a fi polițist trebuie să ai o vocație. Ceea ce a spus dumneavoastră la începutul prezentării a scos în evidență o stare de fapt. Ce s-a întâmplat? Faptul că au plecat oameni cu experiență. Oameni formați în poliție, te formezi în zeci de ani. Mă mir cum reușiți la un moment dat să mențineți un echilibru. În ciuda faptului, repet, în ciuda faptului că aveți oameni tineri, care sunt cu mai puțină experiență, care pot greși mai ușor decât ceilalți pe care dumneavoastră îi cunoașteți și eu vă cunosc de 20 de ani, cel puțin, și cunosc și, să zic așa, oarecum, nu neapărat structura, adică prin natura funcției pe care am avut, am colaborat în mod direct și nemijlocit. Eu n-am motive să mă tem în Bacău. Vă spun că am avut două chestiuni personale. Două chestiuni personale care au trecut așa cu vederea. Una e mai puțin cunoscută și nici nu vreau să o fac publică, dar mi s-a întâmplat în familia mea și
S-a dat dovadă de, un real profesionalism. În 24 de ore a fost prins. Nu greșesc, nu? Și să vă mai dau un exemplu care a trecut iar așa ca o boare, fără să ne atragă atenția și fără să intervină domnul Valerian Vremei, că dânsul a fost păzit o lună jumătate de către Poliția Municipală din Bacău. Am trăit o experiență personală. Vă dau cuvântul meu de onoare că atât respect am căpătat văzând oamenii aia care stăteau în fața casei să ne protejeze integritatea fizică și pentru faptul că ce? Pentru faptul că am îndrăznit să iau măsuri la DGASPC. Cei care știu, s-a făcut public la un moment dat, cei care știu au văzut, au fost așa, da, domne, dar de oare de ce îl păzește? Chiar au existat voci care au spus, domne, dar n-au mai mult decât să-l păzească președintele Consiliului Județean când ei au lipsă de personal. Adică s-a interpretat într-un mod cu totul politic și aici cred că nu poate exista nimic politic. Chiar nu poate exista. Și să știți că tot datorită acestor oameni a și fost prins cel care a amenințat și care și-a pus și în practică planul, a dat foc la 10 mașini din DGASPC, continuând cu amenințarea integrității familiei mele, nu pe mine personal. Mamă, copil plecat, știe exact unde se află. Așa că Poliția Județului Bacău și Poliția Municipiului Bacău au reușit performanța cu profesionalism. Și nu numai, aici e o întreagă echipă, procuror cu dispuneri de măsuri, să îl găsească și să-l trimită în judecată. Noi acum suntem într-o fază de judecată în care va plăti pentru faptele lui. V-am dat două exemple personale mai presus de orice statistică. Și nu pentru faptul că eu eram președintele Consiliului Județean, că mai era implicat cineva. Dar la mine era riscul, cred că nu știu dacă au mai existat președinți prin țară amenințați în familie, nu cred că există. A existat riscul real și se dovedește din înregistrările pe care le-am avut în dosar. Așa că eu chiar mă simt în siguranță și mi-a părut rău că a trebuit la un moment dat am renunțat la paza respectivă, pentru că îmi dădeam seama că le este foarte greu să-mi asigure 24 din 24 și am renunțat gândind că nu cred că mai era cazul, ținând cont că oarecum erau identificați. Chiar și cu poliția în față am primit amenințări că credeți că nu pot să trec de ei, la mama, la copilul de la Iași, așa că ăsta e cel mai bun exemplu. Mulțumesc încă o dată, atât am vrut să intervin și am vrut să dau un exemplu efectiv ce ține de activitatea de poliție, așa cu oamenii pe care dânsul are și cu lipsa personalului, cu experiență, dar care o să transmită din generație în generație experiențele pe care dânsii le-au căpătat de-a lungul timpului. Mulțumesc frumos! Mai sunt intervenții? Vă rog, domnul. Mulțumesc, domnule președinte. Având în vedere profesia mea anterioară, cred că este de bun simț să spun și eu câteva cuvinte referitoare la evoluția criminalității în județul Bacău. După cum știm cu toții, județul Bacău este un județ bine dezvoltat din punct de vedere economic și social și într-un studiu pe care l-am efectuat atunci când am fost în activitate, am constatat că atât în județele bine dezvoltate din punct de vedere economic, cât și în cele mai puțin dezvoltate din punct de vedere economic, relativ criminalitatea este egală.
diferă doar genurile de fapte. Într-un județ puternic dezvoltat din punct de vedere economic, ne confruntăm și este mult mai greu pentru poliție în acest sens, cu infractori voiajori care vin în zonele dezvoltate având alte posibilități de a comite infracțiuni, și iar poliția se confruntă cu mari probleme în ceea ce privește prinderea și probarea activității infracționale acestora. Județul Bacău se confruntă cu asemenea probleme și este cu atât mai mult lăudabilă activitatea polițiștilor pe linia prevenirii și combaterii criminalității. Vreau să mulțumesc domnului Adi Tuluc pentru activitatea desfășurată până în prezent. Nivelul de siguranță publică, fiecare dintre noi îl simțim pentru că mergem în siguranță la școală, în mijloacele de transport, pe stradă și așa mai departe. Și fiecare putem face aprecieri în ceea ce privește modul cum poliția reușește să asigure siguranța cetățeanului. Trebuie să ne întristeze pe viitor următoarele aspecte. Subfinanțarea poliției și lipsa de personal cu care m-am confruntat și eu în activitatea anterioară duce la lipsa polițistului din stradă, și lipsind polițistul din stradă, cetățeanul nu se mai simte în siguranță. În sensul că merg cu copilul de mână către școală. Dacă văd polițistul pe partea aialaltă, parcă îl duc mai lejer. Și mă simt într-o siguranță mai confortabilă. Lipsa de personal va trebui rezolvată în viitor, pentru că aceasta duce la tergiversarea unor lucrări, polițiștii nu pot fi prompți în soluționarea unor cereri ale cetățenilor și așa mai departe. Cu toate acestea, cred că efortul polițiștilor băcăoani este substanțial și merită toată aprecierea noastră. Vă mulțumesc! Mulțumesc în continuare, domnul comandant. Am să trec, dacă nu mai sunt alte intervenții, am să trec la punctul 20 de pe ordinea de zi. Mulțumesc încă o dată. Se prezintă proiectul de hotărâre pentru modificarea anexei 4 la hotărârea Consiliului Județean numărul 213/2018 privind aprobarea organigramei și a statului de funcții pentru aparatul de specialitate al Consiliului Județean Bacău, precum și unele instituții publice aflate în subordinea Consiliului Județean Bacău cu modificările ulterioare. Dacă nu sunt intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotriva, abțineri. 3 voturi pentru online. Mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Aș vrea pe final, la punctul diverse, să vă prezint o, nu știu dacă aveți la mapă, dacă o să vă distribuim, haideți să vă distribuim o solicitare. Eu am să vă citesc doar solicitarea, capul de prezentare. O solicitare din partea domnului Șufariu Emilian Sebastian, jurnalist, scriitor, director Tele 1 Bacău, vă propune includerea pe ordinea de zi a proximei ședințe a Consiliului Județean, propunerea ca pavilionul în care în acest moment adăpostește secția bolii infecțioase adulți din cadrul Spitalului Județean de Urgență Bacău să poartă denumirea de Pavel și Ana Cristea, ca recunoașterea gestului de mare filantropie făcut de această familie. Gest care a dus la înființarea primei unități spitalicești din Bacău, evident, din punctul meu de vedere, întreg complexul spitalicesc bacăuan ar trebui să poarte această denumire, dar ca gest de reparație târzie este necesar ca măcar acest pavilion să poarte acest nume pe nedreptuitate. Eu, tocmai pentru a asigura o transparență în actul administrativ pe care noi îl producem în Consiliul Județean, v-am dat și dumneavoastră câte o copie, pentru că se adresează nu doar președintele Consiliului Județean,
ci și dumneavoastră ca și consilier județean care puteți să faceți propuneri. Știți foarte bine că din punct de vedere al codului administrativ legal, doar consilierii județeni pot înainta hotărâri de consiliu care să fie aprobate pentru, mai ales pentru acest gen de propunere. Aș vrea să fac anumite considerații care țin efectiv de Consiliul Județean. În 2018 există o hotărâre a Consiliului Județean aprobată în mod aprobată la comun cu Consiliul Local Bacău pentru stabilirea unei denumiri după realizarea și integrarea în cadrul Spitalului Județean Bacău a Spitalului Municipal din Bacău și el să se numească Spitalul Județean de Urgență Sfânta Maria. În sală este și domnul exprimar, domnul consilier județean, care a venit cu această propunere. Această hotărâre este încă în vigoare, iar faptul că a mai apărut o altă propunere din partea mass mediei mă face să răspund într-un anume fel. Este foarte ușor să facem o propunere de hotărâre de Consiliul Județean în care să modificăm în așa fel încât să încercăm să fim pe placul tuturor. Eu cred că în acest moment, legat de oportunitate, întâi trebuie să terminăm spitalul și după aia să punem plachete. Cred că trebuie terminat întâi spitalul, terminăm spitalul municipal, fostul spital municipal, această clădire la care se referă domnul Șufariu, secția de boli infecțioase adulți din cadrul spitalului este în clădirea veche unde noi construim deja, de fapt CNI-ul o construiește. A pune o denumire pe ceva neterminat, mi se pare, a pune căruța înaintea boilor. Dumneavoastră analizați. Eu am să vă spun în continuare, legat tot de Spitalul Județean, doamna manager, din păcate, a trebuit să plece. Spitalul se află într-o continuă construcție și organizațională și de infrastructură. Și am să vă propun următorul lucru. Terminăm fostul spital municipal și îl integrăm în cadrul Spitalului Județean și propun o dezbatere publică pe denumire. Deocamdată, dacă e să luăm chiar legal vorbind, avem deja o hotărâre care așteaptă finalul integrării în cadrul Spitalului Județean de Urgență și se numește Sfânta Maria. Eu nu cred că am puterea sau decizia de a face ce vreau, o să fac ce își doresc cetățenii. Și pe dumneavoastră vă sfătuiesc în acest sens. Eu mi-am spus punctul de vedere, l-am afirmat public, tocmai pentru că nu vreau să mă ascund după cuvinte și să fiu pus într-o postură de, domnule, nu vrea să prezinte consilierilor această propunere. Aici. Eu cred, numai un pic, vă dau imediat cuvântul, eu nu dau deoparte nicio propunere, dar cred că și dumneavoastră și cetățenii din Bacău au acest drept de a propune după ce se realizează un obiectiv, după ce se finalizează, că altfel devenim ridicoli. Haideți să terminăm și propun o dezbatere publică după ce s-a finalizat, să știți că ca și element de noutate, suntem în faza în care, probabil într-un timp relativ, nu știu dacă scurt sau lung, vom putea anunța câștigătorul contractului de proiectare și execuție la fostul pavilion municipal din Bacău.
Vă rog, domnul consilier județean Bârzu. Da, am înțeles opinia dumneavoastră și într-adevăr trebuie finalizat obiectivul și pus denumirea după finalizarea obiectivului general. Aș vrea să salut totuși inițiativa domnului Sebi Șufariu, pentru că această inițiativă poate fi un bun exemplu și pentru alții care vor să facă donații, să fie filantrop pentru asemenea investiții. Deci este un bun exemplu și cât că merge această denumire, poate nu pentru întreg spitalul, dar pentru secția care a fost, familia Cristea a făcut această donație, pentru deci se merită făcută această denumire. Și vă dau exemplu că am participat, cred că mai puțin de o lună, la școala Creangă, profesorului Semenov, care a fost scriitorul școlii, i s-a dat denumirea la bibliotecă, i s-a dat biblioteca Mihai Semenov. Deci se poate merge pe obiective subsecvente, adică nu la obiectivul mare, spitalul județean, dar la acea clădire se poate da denumirea familiei Cristea, fiind, va fi un model poate și pentru alți filantropi din Bacău, din țară, care vor să investească, să facă donații. Aceasta ar fi propunerea mea și să analizăm pe parcurs. Să zicem, nu știu dacă când știți se finalizează, că există o placă, o magială acolo, știți? Mai ales că este și placa, deci putem da denumirea la acel pavilion, după ce se finalizează, să facem această denumire. Dar să știți că eu n-am spus nimic altceva. Da. Am răspuns la două întrebări, domnul consilier județean, și să știți că am fost clar și răspicat. Unu, au fost două propuneri, într-una singură. O propunere legată de pavilion și o propunere legată de întreg spitalul, ca o recunoaștere. La prima, legată de pavilion, am zis că nu este gata clădirea și nu cred că ar fi oportun să dau o decizie sau să facem o decizie și, într-adevăr, m-a corectat pentru corectitudine, o spun, se poate face și la inițiativa cetățenilor. Asta înseamnă că în baza unei dezbateri. Corect? Pentru că altfel eu devin discriminatoriu cu ceilalți care poate își doresc altceva. Nu neg, sub nicio formă. Și vă dați seama, un act de filantropie este rar în zilele noastre. Merită evocat, merită susținut. Dar am spus că e vorba de oportunitate. Terminăm ce avem de terminat și atunci organizăm. Evident, invitând și alți cetățeni și făcând un exercițiu de dezbatere publică corectă în care să stabilim acest lucru. Pe baza cărora să putem lua o decizie corectă care să rămână în timp. Doi, în partea a doua solicitării dânsului s-a referit că ar trebui să poarte întreg spitalul. Și aici am răspuns că întreg spitalul, după ce se finalizează, are deja o denumire care vom vedea la momentul de atunci, după ce se finalizează, dacă acea hotărâre care are o denumire rămâne, o stabilim împreună. Am răspuns la ambele întrebări. E în regulă? N-am zis sub nicio formă, am zis doar momentul când o facem, pentru că n-aș vrea să fie o chestiune, știți, noi am mai pus, și am să vă dau un exemplu, cred că chiar din curtea noastră, s-a redenumit o sală de sport. Dar, cum să vă spun, nefiind renovată, a fost jenant. Sau cum aș redenumi acum stadionul din centrul Bacăului? Haideți, domnule, să-l facem, am realizat ceva și atunci dăm și titlul și iau în considerare, vă spun la modul cel mai serios, această propunere. Dar să nu devenim ridicol în fața cetățeanului. Haideți, domnule, ați terminat lucrările și acum vă dați denumiri, pentru că am văzut ce înseamnă, cât de ușor poți să fii de la sublim și o intenție nobilă, să devii extrem de ridicol. E o zonă extrem, extrem de fragilă, să zic așa, și subțire. Ca atare, facem lucruri trainice și dăm denumirea care merită acel spital sau acel pavilion. Nu am respins această propunere, vreau să înțelegeți. V-am adus-o doar la cunoștință și mi-am spus un punct de vedere. Da? Mai sunt intervenții?
Am înțeles. Deci rămâne ca și propunerea exact, să discutăm la momentul finalizării și eu zic că e o propunere foarte bună da. Pe familia Cristea și trebuie să, și dumneavoastră. Trebuie să fii reprezentantul cetățeanului, nu? Spun, în lege spune cetățeni. Reprezentantul cetățeanului. Ca atare, eu cred că în baza unei dezbateri publice care vom veni cu argumentele care sunt puse aici. Dacă nu mai sunt alte intervenții... A, deci, apropo, da, cu mare drag. Vă pierdeți audiența, să știți, colegii se grăbesc. Puteți pleca, rămân eu cu el. Mulțumesc și eu, declar ședința închisă. Vă mulțumesc pentru răbdare, stimați colegi, și vă doresc o zi frumoasă.